Ne-am găsit locul de campare. Aici taie niște lemne, e gălăgie. Hai că am terminat de dat jos Transalpul de pe remorcă. Mi-au geaca, casca, pachetarea, direcția, Rânca. Ai, ce bună e tot afară, așa, și atmosferă, și aer, și temperatură. Ia, 20 de grade, 19. Până la Rânca, 28 de kilometri. Și de aici începe nebunia. Uite ce frumos e și aici jos. Aici mai era un loc. Suntem din nou motocicliști, mă! Și cu dubița e fain, dar cu motor altă senzație. Și acum ar trebui să le spun, mă, nu fiți măgari, mă. Ah. Park Fortnite. Hai să-i facem ciocolata caldă cu cereale, că nu el. Hai. Bună dimineața, dragilor! Salutare, salutare! Au ce răgușite. Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer, videografer, Robert și Iasmina. Și suntem în ziua 11, aici lângă Obârșia Lotrului, la 30 de kilometri. De fapt, mai aproape de lacul Oașa. Și mergem astăzi spre Obârșia Lotrului. Vrem să facem Transalpina. Da, să ne găsim un loc de campare. Motocicliștii deja se duc în sus. Da. Sunt faine gradele aici, 16 grade. I-a tras o ploaie de dimineață. I-a Perfect. tras o ploaie și azi noapte. Ați văzut cum am încheiat clipul, că ne-am inundat un pic. Fraților, ne inundăm. Plouă de rupe afară și ne plouă și în mașină. Uitați aici. Să pe ninge pe lângă... Cheder. Da. Am avut pus pânza aia, pâsla aia pe ușă. Noi până acum nu am prins ploi așa mai torențiale. Și nu mă văd că îmi curge și așa. Am rupt repede pâsla aia de acolo ca să mă atingă cauciucul direct pe metal și n-au mai fost probleme. Bun. Cafeluță, ciocolată caldă. Și la drum. Împachetarea. Este ora 9 fără 5 minute. Vrem să mergem sus, să vedem cum e vremea acolo. Teoretic trebuia să urcăm aseară la Obârșia Lotrului, dar a fost furtună. Ovi Moto chiar cobora cu motorul de acolo și a zis, nu cumva să urcați, că noi abia am coborât, că e furtună, e urât. Și am mai întâlnit aici niște oameni din Alba Iulia și au spus la fel. Da, că noi de acolo venim și nu urcați, că e urât. Într-adevăr, ne-am uitat pe hartă și se vedea. Păi, de fapt am văzut că și veni ploaia, s-au auzit tunete, fulgere, deci clar, undeva o dat bine. Da, a fost bine că ne-am oprit aici, foarte, foarte fain de locația asta. Uite să vă dau așa un tur repede. Găsiți și pe Camp Fortnite. Noi cu Camp Fortnite căutăm mai mult locațiile astea de off-camping. Park Fortnite. Nu Camp Fortnite. Park Fortnite. Că tu tot Camp Fortnite zici. Da, ne scuzați. Bine. Hai să-l scuz pe pruncul ăsta. Da. Park Fortnite. Hai să-i facem ciocolata caldă cu cereale, că nu el. Hai. Și am plecat. Avem 19 km până la următorul punct de campare. E fain, răcoare. Mai un pic o să trecem ceva pas acolo la 1600 de metri sau cât urcăm. Ăla o să fie un pic de trecut, dar mai avem până acolo, că ăla e chiar la final, chiar urcarea la Obârșia acolo undeva. De fapt, înainte, că urcăm și după aia e o coborâre. Ce frumos a ieșit soarele. Se tot înalță pe cer și atunci automat intră pe vale. Ora 9:40 deja. Tot ne-am gândit să vedem dacă facem azi tura moto sau mâine. Dar la cum e vremea, cred că totuși facem astăzi. Că am zis că vrem să avem o zi așa de semi-repaus, să mai apuc să editez. Atunci am zis ori mergem astăzi, campăm acolo la Obârșia Lotrului, luăm Transalpul, facem o tură de 2-3 ore până la Rânca și înapoi. Și după aia, după masa, mai editez și mai facem de mâncare și una alta. Sau astăzi urcăm, ne campăm,
pauză, editare și mâine să facem tura. Da, vedem, cred că totuși rămâne pe astăzi tura. Am terminat cu urcările. Vă zic, cred că în jur de 1600 de metri urcarea asta. Și acum încă 7 km numai coborâre până la Obârșia Lotrului. Am fost ceva de urcat cu Dubița. Tot cu a doua, cu a treia am urcat. În a treia, dacă nu-l prind la minim 2000 de ture, 2100 de ture, nu-mi urcă. Acum am trecut și din județul Alba în județul Vâlcea. Și după ce se trece Transalpina partea cealaltă cu Rânca și ajungi la Novaci, ajungi în județul Gorj, dacă nu mă înșel. Da, am ajuns. Stânga Vidra Voineasa, dreapta Petroșani. Virează la dreapta pe Transalpina. Virăm. 67C. Virăm la dreapta. Hai să vedem. Virează la dreapta pe Transalpina. Aici în stânga se poate mânca. 67C. Chiar acolo în față la clădirea roșie, am mai mâncat și noi. Aha. Chiar aici a fost întâlnirea transalpiștilor în 2008 Ia, ce fain e aici. sau 2009. Uite, parcare cu degustări aici, terase, Continuă pe Transalpina încă 1 kilometru. tot felul de chestii. Uite aici o Tesla de Timișoara. Uite aici un Vivaro cu bicicliști înăuntru, care se echipează. Pregătesc de tură oamenii sau numai ce au venit? Străini. Avea număr străin. Uite acolo cineva s-a mutat cu totul. Par haine atârnate în toată pădurea. Cu rulote, probabil ce vin și stau toată vara aici. Uite aici. Tare. Ce tare. În zona asta o să stăm și noi undeva. Da, un Mai în pic. capăt. Da, Chiar da. înainte de bifurcația la stânga. Peste 300 de metri. Destinația va fi pe Auzi că partea mai stângă. avem 250 de metri până acolo. Sperăm să se mai poată intra, să fie tot în regulă, că vezi, la noi apar surprize constant. Hai să vedem ce e aici. Destinația este pe partea stângă. Nu avem de treabă cu ei. Aici, da, ne punem jos. Noi suntem în partea stângă. Uite, este... și în partea dreaptă este loc dacă e până acolo. Oare mergem sus, acolo, în partea dreaptă? Nu știu, ar trebui să ne oprim și să studiem terenul, că nu-mi dau seama așa ce e aici. Ca să mergem acolo, ca să nu stăm noi lângă oameni, să-i lăsăm space. Păi nu, dar acolo e apă. Da, e apă. Da, uite acolo atunci, chiar jos acolo. Bun, ne-am găsit locul de campare. Aici taie niște lemne, e gălăgie. Mai avem aici un camper din Alba. Ei au spus că o să plece în jur de ora 12 și punem acolo undeva Dubița. Hai că am terminat de dat jos transalpul de pe remorcă. Am mai schimbat aici 2-3 vorbe cu vecinii care o să plece și în vreo 2 ore și ei din Sebeș. Au zis că o plouat aici seară vreo 5 ore, deci bine că nu am venit. Mi-au geaca, casca, pachetarea, direcția Rânca. Mergem să mâncăm, cum ar veni micul dejun oficial. No, la treabă. Plecarea. Uite, aici lucrează domnii pădurari sau ceva care toaletează zona. Și aici, în foarte scurt timp, facem stânga, în 350 de metri. Ai, ce bună e tot afară, așa, și atmosferă, și aer, și temperatură. Ia, 20 de grade, 19. Superb. Uite, aici s-a mai muncit ceva.
mormanele astea aici. Uite, Rânca Novaci. Petroșaniu față 28, pe acolo să plecăm acasă. Aici e renumita tablă cu Transalpina. Și de aici începe nebunia. Uite ce frumos e și aici jos. Aici mai era un loc. Până la Rânca 28 de kilometri. Și o să vrem chiar acolo sus, unde e parcarea aia imensă, să mâncăm ceva, că n-am apucat să mâncăm la mic dejun nimic decât eu cacao cu lapte, Iasmina cafea făcută cu aparatul de la Autin. Ce fain e și acolo înăuntru. Suntem din nou motocicliști, mă! Și cu Dubița e fain, dar cu motor altă senzație. Ești liber! Superb, superb. Ați văzut că recent am trecut cu Transalpul de 10.000 de kilometri pe bord, adică 210.000. Și eu încă îs cu uleiul cu Eneosul 10W40, ăla full sintetic, ce l-am schimbat la fratele meu în Germania în august anul trecut, când am venit din Norvegia. Aveam 1000 și vreo 500 de kilometri făcuți. Ce înseamnă că deja am, cât că nu-s bun la matematică, vreo 8500? Ceva de genul făcuți cu uleiul ăsta. Deci când ajungem acasă, avem uleiul pregătit. Cei de la Eneos România ne-au făcut o surpriză. Au văzut că noi folosim acest ulei de foarte mulți ani, deja de prin 2019 am început la motociclete să-l folosesc. De atunci am vreo 100.000 de kilometri făcuți strict cu acest ulei. Și au tot văzut postările și ne-au contactat și au zis, uite, așa un mic cadou, o mică atenție, primiți un schimb de ulei atât la Dubiță cât și la Transalp. La Dubiță am schimbat deja, dar la Transalp urmează. Mamă, de aici, mă, oameni buni, ce drum fain. Ce drum fain. Nu știu cum sunteți voi cu drumurile din România, dar pentru mine Transalpina e mult mai faină decât Transfăgărășan. E mult mai variată, mult mai aerisită cumva. Da, Transfăgărășan e frumos, partea aia de Sibiu, că e valea aia, așa, un fel de Stelvio cumva. Dar Transalpina e mult mai faină. Și bineînțeles, asfaltul e mai bun. Uitați ce urcări aici. În video niciodată nu pare, dar să știți că e urcare destul de zdravănă. Și când mă gândesc că în 2014 am făcut cu bicicleta, cu un mountain bike de 700 de lei, full împachetat, cu cord, cu toate nebunile, cu Mihai și cu Gabi, cu Muscan, am făcut noi Transalpina. De motocicliștii, numai străini, numai străini. Imediat ieșim din zona de Brazi, ajungem în golul alpin. Uite, Transalpul nou de 750. Și cum ziceam, am trecut alea câteva curbe și suntem în golul alpin, gata cu brăduți. Chiar îi povesteam acum la Iasmina vremurile alea de 2008-2009, când făceam de 2 ori pe an Transalpina, o dată în primăvară, o dată în toamnă, și era complet neasfaltat. Oma cu bolovani din ăia așa, și trebuia trecut pe râu pe acolo și fain, fain, și ne adunăm de prin țară, făceam postări pe motociclist.ro și anunțam, vedeți că în weekendul ăsta facem Transalpina, cine vine? Și vineau din Hunedoara, din București, din Vâlcea. Faine vremuri. Acum, uite, totul e la botul calului, asfalt, totul impecabil, îl faci 1-2.
Atunci te apucai dimineața și terminai după masa. Vineai tot cu a întâia. Abia mergeai pe bolovania. Erau niște urcări aici. Să nu vorbim de pasul Urdele. Acolo dacă te opreai, erai mâncat. Uite, oamenii își fac poze pe mașină. Ai, ce tare, îi! Super tare, băieți! Ai, ce fain erau! Începe să bată vântul pe aici. Uite acolo în zare, văd măgărușii. Aici pe Transalpina nu aveți treabă cu urși. În schimb îți plin de măgari. Uite că bicicliștii s-au oprit să le facă poză. Și acum ar trebui să le spun, mă, nu fiți măgari, mă. Ah. Ce superb! Și când mă gândesc că seara aici a fost o furtună și acum e impecabil. Să vreau la un moment dat să fac Strategica, nu am apucat. Din păcate, am avut noi o tentativă, cred că în 2009. Am început din partea aia la altă să urcăm. Doar că pe vremea aia nu aveam noi GPS și telefoane deștepte și ne-am dus așa, ochiometric. Și am sfârșit într-o vale de unde nici nu te mai puteai întoarce. De fapt a fost o semi-râpă și am ajuns chiar jos la lacul Vidra. Uite că de aici începe Strategica încolo. Și acolo e Șureanu. Da, acum așa, numai noi doi parcă nu aș vrea să ne aventurăm, dacă nu-i cazul. Aici-s gheretele. Să ne oprim și noi, că mi-e foame. Langoș, ca de obicei. Da, am vrut ceva mici cu cartofi, dar n-am găsit. Așa că ne rezumăm la un langoș. Aici un langoș, 20 de lei. Iuuu! Am plecat de la Langoș. Începem coborârile, ca după aceea să putem urca pasul Urdele, acolo. Să urcăm la 2150 de metri sau ceva de genul. Aici, în toamna lui 2008 sau 2009, în octombrie, fix bucata asta aici, când era neasfaltată, era zăpadă căzută. Și ne-am ajutat unii pe alții să trecem prin zăpadă. Ai, ce nebunie a fost! Superb, superb! Vezi și aici destule locuri unde poți opri campa, dar nu-i recomanda, că aici e un vânt de numa. E foarte obositor. Numai că te închizi în mașină și te culci. Am ajuns la curbele de pe Urdele. Aici vă ziceam că aici vineai cu întâia și toate curbele astea le făceai pe neasfaltat, pe pietre. N-aveai cum să oprești. Uite aici, în curba asta, dacă opreai cu două persoane împachetat, cu bagaje, cu tot, nici o șansă n-aveai să ții motorul. Nici o șansă. Uite că pe asfalt te lupți cu curbele astea. A fost o nebunie, vitejie. Uite, județul Gorj. V-am zis că la un moment dat trecem și în Gorj. Ce constant se menține temperatura de 20 de grade. Ce frumos! Și uite partea aia altă de unde am venit. Acolo e sala de mâncare. Și gata și cu ultima curbă.
Și imediat urmează coborârile. Și gata. Începem coborârile. Deja în partea acolo vedem stațiunea Rânca. Și aici pe hartă putem vedea toate coborârile. Astea aici. Uite ce fain e. Chiar frumos astăzi afară. Dacă aș fi aflat cu o zi mai repede că e Ovimoto pe aici și face ieri strategica, aș fi făcut în așa fel să fie ajuns și noi. Grupul de polonezi cu care am venit aseară spre Obârșie. Uite ce fain e. Și mai avem câteva coborâri și ajungem la Rânca. Acolo doar îmi ung un pic lanțul, că am uitat să-l ung azi dimineață. Stăm 5 minute și dăm pe urcări înapoi. Că de asta am venit, doar să ne plimbăm. Uite coborârile. Am oprit aproape de Rânca, nu mai mergem chiar până în Rânca, că nu are rost. Și să-i dăm un pic de ungere. Și am revenit. Suntem jos înapoi la mașină. Pe drumul de întoarcere nu am mai filmat, doar am făcut poze. Să vedem coborârea undeva pe aici. Uite Dubița. Uite că n-au plecat încă cei din Alba. Acum se adună. Da, gata. Am revenit. Hai să facem ceva de mâncare și după aceea cred că plecăm până la Vidra. Deci, oricât am merge cu Dubița, tot motocicliști suntem. Am scos apa la încălzit pentru duș. Să facem mai încolo un duș, să încălzească chiar fain de la soare. Am deschis și marchiza asta de la Authentic Overlanding Gear. V-am mai tot spus și în clipurile anterioare. Dacă vreți să vedeți ce au băieții pe site, aruncați un ochi și puteți folosi codul de reducere LUCI5 pentru 5% reducere la orice produs de la ei de pe site. Acum să pregătesc de plecare cei din Alba. Au fost opriți aici de un domn și o doamnă, că sunt foarte curios să vadă ce e în interior. Și noi ne pregătim aici să facem ceva de mâncare, doar că nu știm exact ce denumire o să aibă, că poate o să iasă o ciorbă, poate o să fie un fel de tocăniță. Vedem, vă arătăm la final. Cam asta a ieșit. Eu v-am zis că e o semi-tocăniță, ciorbă de cartofi cu bulion, morcov, ceva șunculiță. E bună. E faină rău. S-a pornit vântul. Terminat de mâncat. Aici se tot taie la brazdă în continuu. Noi vrem să intrăm în apă un pic. Ai, ce rece îi. Pune sângele în mișcare. Ai. Până la os. It's cold! Până la os. În câteva secunde amorțesc și nu le mai simți.
revergorant. Am ajuns la soare. Jasmina mai are un pic până dincolo. Să ajungă înapoi la Dubiță. Nu mai simt picioarele, nu mai pot. 4:30 după masă, numai ce am ieșit din apă, ne-am încălzit la picioare. Se aude pe fundal, așa merge de azi dimineață. Acum cade. Bam, dita e bradul. Bun, împachetăm motorul pe remorcă, adunăm marchiza și mergem 10 km. Știu eu un loc de mult, era un loc la Vitra, se putea coborî. Nu știu dacă se mai poate. Încercăm să vedem. În cel mai rău caz, dacă nu se poate, la alți 14 km spre Petroșani mai este un loc din ăsta. Deci în cel mai rău caz facem a 10 încolo, dacă e fain stăm o noapte sau două acolo, dacă nu ne întoarcem 25 înapoi și mergem în partea altă. Măcar avem activitate nouă, oricum nu ne place să stăm prea mult într-un loc. Și problema care e aici? Odată nu că e gălăgie, că și oricum în 2-3 ore pleacă, dar nu mai avem internet, abia reușim să deschidem un mail, să deschidem o notificare, ceva. Da. Eu sunt rămas în urmă cu postarea, cu postările pe YouTube. Dacă stau încă 2 zile fără net, nu e ok. Hai să ne mobilizăm. Haide să-l punem pe puiul pe remorcă. Ne pornim la drum. Din nou. Schimbăm locația. Unde mergem? Un punct, țai, că nici ne-am dat play. Start. La 10 km de aici. N-am mai fost de ceva ani pe aici și drumul s-a cam stricat. Probabil iernile se strică. Când vine zăpada, când vine materialul ăla de dezăpezire. Și mai un pic suntem la domeniul schiabil, la Transalpina. Aici. Lângă lacul Vidra. Se și escavează pe aici, se lucrează. Băieții fac ceva acolo, la șanțuri, la ceva. Hai că ne mai avem 3 km. Am ajuns la stațiunea de schi. Aici e urcarea, ceva. Am trecut de punct, că erau două și m-am dus să văd și pe a doua. Și a doua nicio șansă, deci doar prima. Problema e că acum nu mai am unde să întorc cu remorca. Trebuie să mă duc până într-un punct unde pot întoarce. Că, uite, să și lucrează la drum. Da, fac. Și să văd unde pot întoarce. Lăsăm un pic mașina așa și dăm o fugă pe jos, că asta e intrarea. Așa e ok. Pare fain, dar nu știu ce e acolo în capăt. Că pot să ajung să întorc sau ceva. Mamă, deci lacul e foarte mare, nu ți minte să-l fi prins vreodată așa mare. E până sus aici. Nu cred că se mai poate coborî. Nu cred că pot să intru eu aici. Nu știu cât mai merge încolo. Băgăm și picioarele. Foai, fraților, că am obosit deja la cât alerg în șlapi. Aici pe pietre. Ceva văd aici în capăt. Ba, cred că de o dubiță și de o remorcă cât să întorc. Cred că am loc. Du-te, bă. Cred că e perfect, da. Este loc atât. Mamă, dacă e lacul, niciodată nu l-am văzut așa mare. Și nu-i nimeni, nu. Hai, da, fai, dă-i înapoi vreo 3 minute de fugă înapoi. Nici telefon la mine, nimic. Mi-aș picioarele. Hai că coborâm, că o să pot întoarce un capăt acolo. Face gâfâi. Mamă, ce abrupt e. Hai, remorca încet după noi. Bine că am pregătit apa de duș, că sunteți transpirat. Vai, ce-am alergat. Sursele?
Vai, am început să fluier prin pădure, să urlu pe acolo. Hai că se vede acum cât e de mult încolo. Pe jos am făcut ceva. Am vrut să mă dau bătut. La jumătatea drumului zic, bă, nu mă mai duc, că sigur nu-i nimica, că e foarte mare lacul. Dar bine că m-am mai dus încă un pic, că am văzut un spot chiar în capăt, pe lac. Da, nu-i nimic în el aici. Au făcut careva tabere sau ce. Uite, aici m-am urcat, am văzut cât e de mare lacul. Aici am fost mai înainte. Și aici când m-am uitat încolo, zic, bă, clar, nu-i nimic, zic, nu mă mai duc. Dar bine am făcut că... Bă, nu m-am uitat la semnal, dacă avem semnal aici. Eu am 4G, dar nu știu cât e de valabil 4G-ul ăla. Uite, și m-am mai dus pe aici. Și la un moment dat am văzut așa un luminiș. Și zic, bă, băiatule, aici o fi treabă faină. Aici? Nu, jos la lac mereu. Jos la lac. Acum că e rău un pic, trebuie să o las foarte încet, că scure morca și pietre. Am venit să studiez, că zic că dacă nu e ok, să nu pot să întorc, nu mă băgam. Dar pare fain. Uitați-vă prin ce trecem pe aici. Am hotărât să bag dubița cu fața, chiar acolo jos, aproape până în lac, nu mult că e nisip și să nu fac ceva, să nu mai ies după aia. Am vrut să fim cu ușa încolo spre lac. Și uitați cât e de frumos locul ăsta aici. Imediat o să ridic drona. Vedeți cum e aici, deja începe să fie nisipos. Oricum, lacul cred că e aproape la maximul posibil. Aici ar mai putea să fie apă, dar eu niciodată n-am fost așa mare. Și am fost de câteva ori la Vidra. Wow. Uite ce superb e. Parcă suntem în Suedia. Ce avem la cină? Ce-a mai rămas din Tocănița. semi-ciorbă pe prima oară și acum a devenit tocăniță. Apa de duș e pregătită, flex tail e pregătit, tiny shower, cu asta facem noi duș, probabil știți deja, dar dacă nu ați văzut până acum scula asta, avem și video special făcut cu el și găsiți link în descriere, puteți comanda și voi. Folosind codul LUCI15 pentru 15% reducere. Hai la duș! E super fain. Ăsta e cel mai mic, dacă vreți un pic mai mare există Max Shower. Și a început ploaia. Robert acoperă motorul. Mamă, ce-i dă! S-o porni bine! Aici lângă noi un grup de polonezi și s-au scăldat. N-am ce să le fac, săracii mei. Se ascund în pădure. Mamă, ce schimbare radicală de vreme. Deci s-a întunecat, efectiv nu a plouat, ci s-a rupt cerul câteva secunde. Tuna, acolo îi dă. Arată un val care veni, acum să vedem. No, și polonezii au reușit să-și ia echipamentele de ploaie și se pregătesc să plece.
Nu, dacă știau și ei că vine o ploaie din asta, nu cred că s-ar mai fi pus să facă baie. Plouă deja. Fug în mașină. Mă duc că-i dau. Gata. Chiar dacă a fost o zi lungă și un episod, cred, destul de lung și ăsta, avem câte o muscă, câte un țânțar. Ora 9:30, afară 15 grade, înăuntru 20. Eu am reușit să mai încarc un episod, cel din ziua 7. Astăzi încheiem ziua 10 sau 11? 11. Ziua 11. Ziua 11 încheiem astăzi. A trecut și ploaia, e vreme faină, s-o liniștit, nu mai bate vântul. Sperăm să nici nu mai vină la noapte. Deci ne-am uitat peste tot în țară, vijelii, la Arad, la Oradea. Ne-au trimis din Bistrița video, vânt, deci să rupă pomii, nu alta. Da, peste tot nebunie din cauza căldurilor, diferențelor foarte mari de temperatură. Mulțumim frumos că ne-ați urmărit și de această dată. Like, comment, subscribe. Puteți deveni membru al canalului începând cu 10 lei pe lună. Aveți acces anticipat la clipuri cu cât reușesc, o zi, 2, 3, în funcție de moment. Și bineînțeles să ne vedem mâine dimineață când plecăm teoretic de aici și mergem, vedem, spre Petroșani sau încă nu știm. Vedem. Buy me a coffee, cumpărați-mă cafea. Avem 2 muște, trebuie să le prindem. Noapte bună, dragilor, noapte Ciao. bună.